Ce mâncăm felul 2? Bă, mica mea, ce frică mie! Bă, mica mea! Ce-ai, mă? Frică mie, frică de carcaleții ăștia! Dar ce, mă, ți-e frică de ei? Uite ce se uită la mine, crontat! De ce s-a enervat? Nu s-a enervat, mă, că e mort! Uite ce e roșii la față! Păi, dar e ferț, mă, caracii! Băi, gata! Ia stați voi aici, în mediul sobavatic, să vă jucați voi cu scafandrii. Dacă nu, să nu mai faci mâncare de asta fiugene. Să faci mâncare mie de aia, tradițională. Da? Nu nervoasă, calmă, liniștită. Mâncare normală, Dar așa că ieftină, în casa, mă. bună. Uite. De asta, ai înțeles? O roșioară, o brânză calmă și neironică. Un sălămior, uite, cât e de gros și de liniștit. Și o slăninuță, ai înțeles? Mi-a intrat unul! Mi-a intrat unul! Unde? Mi-a intrat unul în buzunar, în buzunar! Stai! Ia la mine buzunar! Hai, mă, că vibrează telefonul, mă, ce dacă ești împit așa? Alo? Ce? Ei, dă